Ce face Daria acolo? Daria? Unde-i Bebe? Hai spune, Bebe. Bebe. Unde-i Bebe? Unde-i Bebe? Hai arată la mama, unde-i Bebe? Hai spune, Bebe. Acolo-i Bebe. Cum plânge Bebe? Bebe. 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 Unde-i Bebe? Bebe. Hai spune, Bebe. Bebe. Bibi. Ba. Asta e mama? Cum plânge Bebe? Bebe. Cum plânge Bebe? A? Baby. Da. Mă registrez? Da? Cum plânge Bebe, Daria? Ia trage una lui tata în freză.